ziua, am venit cu un tutorial referitor de aplicație lunii noiembrie. Majoritatea de aplicații sunt legate de fotografie. Am făcut o poză la un elastic aici și o puteți edita, puteți pune diferite margini, puteți îmbina culori. Fine, asta ar fi prima. A doua ar fi Poetics. Faceți o poză la orice, nu știu, hai să facem la un pix ăsta. Folosim fotografia. Ok, e bună. Selectăm efectele. Da, putem să adăugăm, să selectăm luminozitatea, contrastul, nivelul de căldură din cameră și multe alte lucruri. Este o fază foarte interesantă. E un fel de și o claritate, să spun. Și selectați claritatea și nu o să vadă bine claritatea. Tipic, altă aplicație, faceți o poză, nu știu, să alegem pe asta. Selectăm. Îi punem un anumit efect. Și punem un text. Să puneți un text, alegeți un fond pentru el, o culoare chiar. Puteți să și schimbați poziția acestuia. Așa nu se poate. Elemente de design, puteți să editați elementele, să le puneți o culoare și să le partajați. Elasticam, altă aplicație utilă. Să facem o poză de la pixul ăsta. Ok. Folosim fotografia. Este foarte interesantă aplicația. Putem să facem așa și să schimbăm ei sensul și toate chestiile. Așa. Schimbăm mărimea. Da? Ornament, iar asta este destul de diferită față de celelalte. Stați. Now, create new. Selectăm aici o anumită margine și ne jucăm cu culorile, iar la final descoperim că am creat ceva foarte interesant. Ok. Bine, vă puteți pune imaginația la treabă în această aplicație și o să iasă un lucru foarte tare. Dacă v-ați săturat de culori, puteți să le schimbați chiar de aici. Da? Schimbați culorile și să o partajați mai apoi. Pick, play, text. Aceasta este aplicația. Scrieți un cuvânt pe acesta. Aceasta este poza de la iOS 7. La iPhone de obicei e folosită mult. Mă rog, asta nu este cine știe ce, dar am zis să o pun în aplicație lunii noiembrie. Adăugați diferite efecte cu flori, cu artificii. Asta este foarte interesantă. Camera. Facem o poză. Use photo. Deci, cum spuneam, asta e destul de interesantă. Durează un pic și vă aranjează poza bine aici și nu trebuie să faceți multe lucruri. Se selectează un efect și ei vă fac automat. Poza Blur. Altă aplicație. No thanks. Facem o poză. Acum, spun, făcut poza. Use. Swipe to blur. Da, și acum schimbați claritatea. Puteți să puneți un fel de mozaic. Poza. O să vă mai arăt o dată. În forma de mozaic. Mozaic. Puteți să faceți așa la toată poza. Fine. Xibut. Altă aplicație, take photo. Bun. Procesează fotografia și v-a făcut 4 fotografii. Bun. Vă puneți diferite efecte. Puteți să vă faceți chiar dumneavoastră o poză.
Poo Egg, asta nu are legătură. Aici e la dispoziție 1.000.000 de lovituri pe care să le aplici lui Poo ca să se deschidă puișorul Poo, nu știu cum să zic. Bine, dacă nu aveți ce face, vă puteți juca pe ea. Rona, altă aplicație. Take photo, este instrumentul meu de azi. Ok, am făcut o poză, folosim poza. Folosim. O edităm. Majoritatea aplicațiilor sunt cam de editat. Bun, selectăm font, scriem ce vrem, modificăm cu ce culoare dorim. Bun, Pixlr Express o las la urmă, FlickGolf o să o vedem acum. O las la urmă pentru că am descoperit și de curând că e una dintre, sau cea mai bună aplicație de editat fotografie. Are, într-un cuvânt, aproape toate elementele de design pe care le au celelalte aplicații. Aici jucați golf, stați, 1, bun. Bun, mai este o aplicație, FlickGolf Extreme parcă, dar nu e aici în această aplicație. Bun, asta e, aveți și 80 de secunde parcă la dispoziție, timp în care să faceți, nu știu, hai să luăm, să era o poză cu Ronaldo. Bun, puteți să puneți un efect, îl downloadați. Hai să punem cancel, holiday, borders, squared. Da, s-a downloadat asta. Și puteți să puneți diferite efecte. Bine, dacă stați să vă uitați, eu acum nu am foarte mult timp să vă explic, însă aveți dumneavoastră mult timp la dispoziție. Adică să aveți timp. Aici puteți să puneți diferite artificii. Bun, puteți să puneți chestii cu foc și multe altele, dar acesta a fost review cu aceste aplicații de lunii noiembrie pentru luna asta. Asta a fost, ne vedem data viitoare. Nu uitați să vă abonați la canalul meu, să dați like, share și încă ceva. Puteți să intrați pe un site, nu știu dacă vă interesează CD-uri, DVD-uri, Blu-ray-uri, viniluri și alte multe chestii. Puteți să intrați, site-ul se cheamă Forever Music, chiar așa, intrați, comandați, vă faceți cont și multe alte chestii. Ne vedem data viitoare.